Bună la episod. O să zicem mașinile și problemele lor în jocul acesta. Deci, intrăm așa. Și are problemă. Hai să vedem. E normală când e accidentată. Să vezi. Ușa. Prima. Așa. Roțile. Ușile din spate. Roata. Și capota. Prost. 0. Serios? Da. 0. Deja 0. Nu? Da. Așa să văd. Deci. Așa. Lada. Să zicem. Lada. Am dat pe soarele not. N-are nimica. Că nu mă presează de zi. Ok, am accidentat în 1 și să vedem problemele lor. Ușile, roțile, capota, bara. Nu, bara e încolo. Mașina asta e foarte bună. Da. Da, problema ei, portbagajul, ușile, roțile, bara, e bara cu. Da, prost, 0. Și la ăla, 0. De 3 ori 0. Vreau să cumpăr pe ăsta. Iau eu plantă. Asta, dacă vreau să-i dau nota. E prost. Acum. Vezi că mașina e aceeași ca și a mea. Vezi că avem aceeași mașini. N-are nimic. Zice că mai are de accidentat. Bun. Am spărat. Bara din spate. Bara din față. Ușile. Capota. Atât. 10. Acum bine. Fără o rotă. Îi dădeam 5. Asta e problema ei. Să vedeți cum arată mașina asta. După accident. Cum a fost și asta. Da. Problema este prima. Nu e nimic, da? Dar bagajul, ușa, capăta. Să vedem dacă îl comandăm pe ăsta, să zicem. Bun. Asta. Nu are, dar are problema care, dacă te duci la o bară și faci accident, uite. Da, problema este bara din spate, bara din față, bara din spate și față ușile. Atât. Și dau. Ok. Bun, dacă dai ăsta departe, o să dăm ăsta.
Am oprit aici în pornire. Și uitați și asta. Problema. Asta din spate, tot bagajul. Ușile. Bara din spate. Și capota. Și 6. Dau 6. E foarte prost. Da. Oricum am oprit un drum. După asta. Are o problemă. Deci, bara din spate, portbagajul, capota, ușile. Vedem 4, 5. Am găsit unul pentru mașină. Oricum, Supra, să zicem. Supra, Husky. Scrupa. Deci, mașina asta e portocalie. Uite ce nu e. Uți, toată. Uși. Doar atâta. 10. Bravo. Ai rezistat. Accident. Am oprit acolo, făceam drift. Asta e foarte greu de condus, că e foarte prost. Și nu știu dacă AI-ul conduce multe mașini. Da. Uite că eu n-au folosit AI-ul nimic ca să ia, dar are problema ușa, capota, rota, -3 e 7. Da, uităm jos aici. Da, cu greaș, topim asta. Tesla! Matăm, topim cu greaș. Greaș cu greaș. Lucrul ăsta îl facem în timpul. Matei, copilul nostru. De ce să-l facem așa? Prostie. Uite, mașini de accidentat. M-am pe parte. Deci, bara asta de aici. Ușa. Bara din spate. Și cu portbagajul. Și uite din spate. De ce? Da, prostie. Hai, pa, pa!